România a ocupat primul loc în clasamentul pe echipe la campionatul balcanic de marș, competiție de stradă desfășurată sâmbătă la Balcic, în Bulgaria, după ce a totalizat 42 de puncte prin câștigarea celor 6 medalii, 2 de aur, 3 de argint și 1 de bronză în probele individuale. În proba masculină de cadeți, 10 km, locul întâi a fost ocupat de Adrian Poștoacă de la CS Mușcel Câmpul Lung, cu un timp excelent, 45 de minute și 53 de secunde, mult îmbunătățit față de evoluțiile sale precedente. Spre exemplu, la sfârșitul lunii martie, la Reșița, Poștoacă a obținut medalia de argint cu un timp mai slab, cu peste 3 minute. Sâmbătă seara, în jurul orei 22, însoțit de antrenorul Lucrețiu Teodorescu, Adrian Poștoacă a revenit la Câmpul Lung și a vorbit pentru Mușcel TV despre aurul balcanic. Participat la campionatul balcanic din Bulgaria, unde am obținut locul întâi cu un timp de 45-53 de minute. A fost o cursă strânsă, adversari buni. Câți adversari ați fost la categorie? 10. Din Turcia, din Serbia, din Grecia. Era preconizată această medalie de aur? Nu mă așteptam, dar a ieșit. Am înțeles că și timpul este unul foarte bun. Da, personal best, cel mai bun timp al meu până acum, de 4 ani de zile. Să mai spunem că în competiție au participat și alți 2 mușceleni, fiecare însă în afara concursului. Primul dintre ei, Ionuț Adrian Dragomir, s-a clasat pe locul 3 în clasamentul seniorilor la 20 de km marș, fiind cel mai bine plasat dintre români, însă, așa cum spuneam, nu a putut urca pe podiumul de premiere. Ca timp l-a devansat pe Marius Cocoran, campionul României din 2014, cu aproape o jumătate de minut. Al doilea a fost Adrian Bădală la 10 km juniori și s-a clasat doar al 5-lea, fără să puncteze în clasament.